Salutare și bine ați venit pe canalul School by Example. Această lecție este una foarte importantă și anume ordinea în care efectuăm operațiile. De ce este importantă? Pentru că de aceste reguli trebuie să ținem cont ori de câte ori efectuăm calcule. Trebuie să știți că parantezele sunt de trei feluri: rotunde, pătrate și acolade. Atunci când avem deja o paranteză rotundă, dacă aceasta trebuie inclusă într-o altă paranteză, nu putem folosi tot o paranteză rotundă. Va trebui să folosim una pătrată. În mod similar, o paranteză pătrată va fi inclusă într-o paranteză acolată. După cum observați în acest exemplu, suma E plus F este deja în paranteză rotundă, dar toată această paranteză este înmulțită cu D, urmând ca C să fie împărțit la tot acest produs. Asta înseamnă că D înmulțit cu E plus F în paranteză rotundă nu poate fi tot între paranteze rotunde, pentru că deja avem o paranteză rotundă, și va trebui să folosim paranteze pătrate. În mod similar, din produsul A ori B trebuie scăzut câtul dintre C și produsul din paranteza pătrată. Și pentru că deja avem o paranteză rotundă într-o paranteză pătrată, va trebui să includem totul într-o paranteză acoladă, exact ca aici. Deci, înainte de C, nu putem avea nici paranteză rotundă, nici paranteză pătrată, pentru că le avem deja, iar acestea trebuie incluse între alte paranteze. Asta înseamnă că acestea vor fi acolate. Acum că știm cum includem o paranteză în altă paranteză, să vedem și cum se rezolvă. Să luăm un exemplu, să folosim numere pe baza exemplului anterior. Și avem 100 minus paranteză acoladă 50 împărțit la paranteză pătrată 5 ori 7 plus 3. Închid paranteza rotundă, închid paranteza pătrată, închid paranteza acoladă. Pentru a scăpa de paranteze, începem cu rezolvarea parantezelor rotunde. În cazul nostru, 7 plus 3, care este egal cu 10. Și acum vom avea, pentru că am rezolvat paranteza rotundă, ea se transformă în 10. Dacă nu schimbăm parantezele, exemplul nostru va arăta astfel: 100 minus 50 împărțit la 5 ori 10. Dar acum avem paranteze pătrate și acolade, dar nu mai avem paranteze rotunde. Nu putem avea paranteze pătrate fără rotunde. Și atunci, parantezele pătrate se transformă în paranteze rotunde. 100 minus 50 împărțit la paranteză rotundă 5 ori 10. Dar acum avem acolade fără pătrate. Nici asta nu se poate. Asta înseamnă că vom transforma parantezele acolade în paranteze pătrate și vom avea varianta corectă 100 minus paranteză pătrată 50 împărțit la paranteză rotundă 5 ori 10. Închidem paranteză rotundă, închidem paranteză pătrată. Deci, atunci când eliminăm o paranteză rotundă, paranteza pătrată în care se afla acea paranteză rotundă se transformă în paranteză rotundă. La fel, paranteza acoladă în care se afla paranteza pătrată se transformă de asemenea în paranteză pătrată. Procedăm la fel în continuare, înmulțim pe 5 cu 10 și obținem 50, scăpând astfel de încă o paranteză. Asta înseamnă că dacă nu mai am aici paranteză rotundă, paranteza pătrată se transformă în paranteză rotundă și voi avea 100 minus paranteză rotundă 50 împărțit la 50. Rezolv și această ultimă paranteză rotundă, 50 împărțit la 50 este egal cu 1 și rămân cu 100 minus 1, egal cu 99. Astfel, atunci când avem de rezolvat exerciții cu operații multiple, prima dată se rezolvă operațiile din paranteze, rând pe rând, rezolvând întotdeauna parantezele rotunde. Odată ce am scăpat de paranteza rotundă, paranteza pătrată se transformă în paranteză rotundă și acolada în pătrată. Apoi pătrata în rotundă și în final rezolvăm ultima paranteză rotundă și scăpăm de paranteze. Deci, primul lucru, rezolvăm parantezele. Urmează ridicările la putere,
apoi înmulțirile și împărțirile, iar în final adunările și scăderile. Atenție, dacă într-o paranteză am puteri, înmulțiri, împărțiri, și în interiorul parantezelor se păstrează această regulă. Puterile înaintea înmulțirilor și împărțirilor și înmulțirile și împărțirile înaintea adunărilor și scăderilor. Vreau să mai fac aici câteva precizări importante. Când spun că efectuăm înmulțirile și împărțirile înaintea adunărilor și scăderilor, nu înseamnă că înmulțirile se rezolvă neapărat înaintea împărțirilor. Atunci când am mai multe înmulțiri și împărțiri, unele după altele, acestea se rezolvă în ordinea în care apar. De exemplu, 100 împărțit la 50 ori 2 împărțit la 2 ori 5. Aici, în niciun caz, nu rezolvăm înainte 50 ori 2. Niciodată. Asta ar duce spre un rezultat greșit. Efectuăm operațiile în ordinea în care apar. Și avem prima operație, 100 împărțit la 50, egal cu 2. Ori 2 împărțit la 2, ori 5, egal cu, efectuăm următoarea operație, 2 ori 2, 4, împărțit la 2, ori 5, egal cu 4 împărțit la 2, 2 ori 5, egal 10. Deci, cum spuneam, efectuăm operațiile în ordinea în care apar. Dar dacă avem, să zicem, 100 împărțit la 50 ori 2 împărțit la 2 ori 5, pun aici același exemplu ca mai sus, dar la care adunăm. Să zicem plus 50 minus 60 împărțit la 4 ori 2. Cum procedăm aici? În acest caz, rezolvăm mai întâi primul șir de mulțiri și împărțiri, apoi al doilea șir, apoi, având rezultatele, efectuăm adunările și scăderile. Deja știm rezultatul primului șir, l-am calculat mai sus. Primul șir este egal cu 10. Plus 50 minus 60 împărțit la 4 fac 15. 15 ori 2 fac 30. Minus 30. Și avem 10 plus 50 minus 30. Egal cu 60 minus 30 egal 30. Deci, țineți minte, șirurile de înmulțiri și împărțiri se efectuează în ordinea în care apar. Veți învăța mai târziu că și acestea pot fi grupate pentru a simplifica unele calcule, dar se grupează după anumite reguli. Însă nu discutăm deocamdată despre asta. Dacă acum vi se pare mai complicat, nu vă faceți probleme. Vom rezolva împreună atât de multe exemple, încât o să știți aceste reguli din reflex, de cum le veți vedea, fără să fie nevoie să vă mai gândiți la ele. Este foarte important să le cunoașteți și să le respectați, altfel veți greși rezolvările. În încheiere vreau să precizez că aceste clipuri nu înlocuiesc orele de clasă. Ele sunt doar un instrument de suport adițional. Fiți atenți la ore și participați activ, adică răspundeți în clasă și puneți întrebări atunci când aveți nelămuriri. Și bineînțeles, lucrați singur cât mai multe exerciții, deoarece aceasta este cea mai sigură metodă de a înțelege și de a deveni mai buni. Mulțumesc că m-ați urmărit și sper că ați înțeles. În cazul în care aveți nelămuriri, întrebări despre ce am prezentat sau v-ați dori un anumit conținut, aștept observațiile voastre în comentarii. Consider util orice comentariu, pozitiv sau negativ, însă pentru a putea îmbunătăți conținutul, m-ar ajuta dacă observațiile voastre sunt argumentate. De ce v-a plăcut sau de ce nu v-a plăcut și eventual ce credeți că v-ar ajuta. Vă aștept la o nouă lecție, iar până atunci, dacă ați considerat conținutul util, folosiți cu încredere like, dați share și altor prieteni și apăsați butonul subscribe pentru a vă abona la canalul School by Example. Pe data viitoare!